Pentru data de 31 ianuarie sunteți invitat la Consiliul Local pentru a participa la ședința ordinară a Consiliului Local cu următoarele proiecte ale ordinei de zi. 1. Proiect de hotărâre privind aprobarea bugetului local al Comunei Trifeș, județul Neamț pe 2024. 2. Proiect de hotărâre privind aprobarea dezmembrării bunului imobil, teren având număr cadastral 55876, teren pășune situat în extravilanul Comunei Trifeș, sat Trifeș, județul Neamț. 3. Proiect de hotărâre privind concesionarea prin licitație publică a suprafeței de 88.737 m2, teren proprietate publică a Comunei Trifeș, situată în extravilanul Comunei Trifeș, sat Trifeș, județul Neamț. 4. Proiect de hotărâre privind concesionarea prin licitație publică a suprafeței de 30.000 m2, teren proprietate publică a Comunei Trifești, situată în extravilanul Comunei Trifești, sat Trifeș, județul Neamț. 5. Proiect de hotărâre privind concesionarea prin licitație publică a suprafeței de 105.727 m2, teren proprietate publică a Comunei Trifești, situată în extravilanul Comunei Trifești, sat Trifeș, județul Neamț. 6. Proiect de hotărâre privind concesionarea prin licitație publică a suprafeței de 284.923 m2, proprietate privată a Comunei Trifești, situată în intravilanul și extravilanul Comunei Trifești, județul Neamț. 7. Proiect de hotărâre privind aprobarea închirierii prin licitație publică a pășunii, proprietate publică a Comunei Trifești, județul Neamț. 8. Proiect de hotărâre privind aprobarea transmiterii în proprietate publică a statului și în administrarea Companiei Naționale de Administrare a Infrastructurii Rutiere SA a unor suprafețe de teren aflate în proprietatea publică și administrarea Consiliului Local Trifeș, județul Neamț. 9. Proiect de hotărâre privind aderarea Comunei Trifeș, județul Neamț la Asociația Regională a Serviciilor de Apă Canal Iași, ARSACIS. 10. ARSACIS, adică Apa Vital. 10. Proiect de hotărâre privind aprobarea rețelei școlare la nivelul unităților de învățământ din Comuna Trifeș, județul Neamț pentru anul școlar 2024-2025. Și 11. Întrebări, interpelări, răspunsuri. Cine este de acord cu ordinea de zi? Unanimitate. Dăm drumul la primul punct. Proiect de hotărâre privind aprobarea bugetului local al Comunei Trifeș, județul Neamț pe anul 2024. Vă invit pe doamna contabilă să prezinte. Legea bugetului
Asociația Ținutul Răzeșilor, Roman Metropolitan, aderăm și cu apă canalizare la altă asociație, se plătește 6400 de lei pe lună, Adieco Neamț. Și alte bunuri și servicii pentru întreținere și funcționare, la și se referă, 1100. Două nu vreau să zic. Funcționarea instituției, materiale de întreținere în instituții. Mai avem unul mai sus, material și prestări servicii. De asta am întrebat. Combustibil are 03, în altă articol. Da. De fapt, sunt oameni și cunoști schimbate. Alte discuții pe marginea bugetului? Supunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă, abțineri? Așteptăm o secundă să vină domnul secretar. Te întrec și la punctul 2, da? Mai aveți ceva? Nu, eu nu mai am nimic, am doar o obiecțiune că sunt cam de primit, dar să văd dacă sunt domnul Cătălin. Dar poate schemată la interpelări, nu e problemă. Da, nu știu, așteptăm domnul Cătălin. Dar nu face parte din subiectul. Nu face parte din subiectul ăsta. Bun, atunci o să veniți la Da, interpelare. noi ne invitați atunci. Bine, mulțumesc. Trecem la următorul punct. Proiect de hotărâre privind aprobarea dezmembrării bunului imobil, teren având număr cadastral 55576, teren pășune situat în extravilanul Comunei Trifești, sat Trifești, județul Neamț. S-au aprobat în... Da, am scris aici, s-a trecut la punctul 2. Cine din astăzi sunteți la punctul 2, da? Dăm cuvântul domnului secretar. Proiect de hotărâre privind dezmembrarea bunului imobil cu numărul cadastral 55176. Consiliul Local, având al Comunei Trifești în vedere referatul întocmit domnul primar, prin care propune aprobarea dezmembrării bunului imobil cu numărul cadastral 55176, terenul Bășuri, situat în extravilanul satului și Comunei Trifești, având în vedere referatul de admiterea dezmembrării întocmit și depus la oficiul de cadastru privind dezmembrarea în 3 imobile a terenului în suprafață 224.464, numărul cadastral 55.876, în temeiul prevederilor dispozițiilor ordonanței a Guvernului 57 privind codul administrativ hotărăște. Articolul 1 se aprobă dezmembrarea în 3 imobile a bunului imobil, teren pășune, în suprafață totală de 224.464 metri pătrați, având numărul cadastral
55.876, teren domeniu public situat în extravilanul comunei și satului Trifești, în punctul denumit Moldova Seapă, după cum urmează. Lotul numărul 1, suprafață de 88.737 metri pătrați, urmează să aibă, nu urmează, are numărul cadastral, sau atribuit numărul cadastral 56.348, lotul numărul 2 în suprafață de 30.000 metri pătrați, are atribuit numărul cadastral 56.349, lotul 3 în suprafață de 105.727 de metri pătrați, are numărul cadastral atribuit 56.350. Se mandatează primarul comunei să semneze actul de dezmembrare. Prin aparatul specialitate al primarului se va asigura ducerea la îndeplinirea prevederilor prezentei hotărâri, dacă va fi adoptată, și subsemnatul, tot la fel, dacă va fi adoptată, am obligația să o comunic autorităților și persoanelor interesate. Vă mulțumesc. Discuții, întrebări? Care e motivul dezmembrării? Sunt cereri pentru concesiune. Suprafață de teren pe raza comunei Trifești. În domeniul zootehnic, în domeniul ce vor să facă. Da. Cereri, dar sunt mai multe cereri. Bine, asta e scoatere la licitație. Pe dezmembrare. Lot. Noi am făcut conturul exact, nu știu limita de vecinătate de la Magistrala României de Gaz, nu știu suprafața exact care se poate construi. Dar asta, în obținerea avizelor și de la toate instituțiile. Moldova Seamă. Dreapta. Da, da. Alte discuții. Concesiuni județean. Întrebăm ce o să scrie la licitație. Obligatoriu cu zootehnic. Deci, pășul nu se poate construi. Ba da. De ce spune? Scos din domeniul Nu trebuie circuit, zootehnic. Domnul secretar, apii zootehnic nu trebuie. domnul secretar, legea pășunilor nu ne obligă să reînființăm pășunile în cazul în care pe ele se construiesc? Nu ne obligă, domnul. O Eu răspunde știam că este domnul ordonanță Cir. nivel 34. Nu contează ce știm fiecare, contează să știm legea. Da, e ordonanță nivel de lege. Asta spun și eu, Bobești. Pășunea care o să fie la punctul care ne-a luat-o de la Soprăcești, autostrada și Mocnea, care ne-a luat-o, o să vedeți imediat la următorul punct. Nu remedim nimeni. Ai provizorii, construcții provizorii. Provizorii din domeniul statului. Noi trebuie să ne facem din administrația domeniului public. Ce provizoriu? Că spune groapă din promut? Nu. Dar nu mai rămâne pășun niciodată, Bogdan. Și dacă vă mă întreb pe mine, hai să o mai terminăm cu pășunile astea, că dintotdeauna tot grija pășunilor am Ne avut. mă uitam pe legea 86. Nu era nicio treabă cu... Mă uitam pe legea 86 și zice așa, excepții. Pentru care, dar zice, se realizează cu obligația beneficiarului suprafeței scoase definitiv din circuitul agricol al PAJ să recupereze terenurile neproductive cu o suprafață, din terenurile neproductive, cu o suprafață egală cu cea aprobată de a fi scoasă din circuitul agricol. Deci, dar nu o scoatem din circuitul agricol. Dacă construiești cu ea, trebuie să o scoți. Ai voie să faci construcția cu zootehnic, Bogdan. Știi legea. Aduceți aminte când trebuia să vină avicola. Erau construcții, două ani. Temporare, sunt fără fundație. Pentru Moldova Sac stânga era. Da. Nu. Tot dreapta. Exact unde a preluat Păi, na. Nici concesiunea preluată, doar exact aceeași suprafață. Asta nu e treaba noastră. Nu știu ce să înscrie la licitație și ce vor să facă. Da, dar asta doar e altceva față de ce s-a aprobat lui Nicu. Dacă se aprobă procedura de licitație, proiectul de sarcină va prevede sigur exact în normativul legii. Deci eu nu pot să fac proiect de sarcină împotriva legii.
alte discuții? Domnul Puiu, vă rog. Da, o observație doar că acum în ședința de astăzi avem un punct chiar de mare importanță și poate era mult mai bine din partea la domnul secretar să respecte cele 5 zile de avizare referitor la tematică, încât să putem fiecare să putem să studiem documentația. Asta doar ca observație, măcar când sunt puncte de mare importanță. În alte cazuri, atunci când a fost vorba de dezmembrare și ulterior concesionarea a unor terenuri, de obicei ne cereați părerea înainte și întrebați, domnule, putem să concesionăm suprafața de, să începem demersurile. Aici deja suntem puși în fața faptului împlinit, deja avem suprafețele deja împărțite. Aduc aminte că ședința trecută s-au discutat aceste A fost vorba de pădure. chiar oportunitatea, lucru pentru care am pus studiu de oportunitate, pe care o să vă rog să citiți. Au fost citite cererile doritorilor. În ședințele de acum nu știm dacă ei se vor prezenta sau alții. Nu știm ce se va prezenta la licitație. Întâi trebuie dezmembrat și după aceea. După aia discutăm fiecare punct în parte. Dacă Deci astăzi doar că se aprobă doar dezmembrare, nu se aprobă Îi făcut o schiță cu cale de acces la fiecare, știți foarte bine că traversează exact pe înălțimea pășunii, traversează conducta de gaz care este aeriană și nu avem voie. De asta e împărțit în 2 sau 3 locuri, cu cale de acces la un drum de exploatație agricolă sau, cel mai fericit caz, bucata asta de la drumul județean au și ei o suprafață de parcă 6 metri de drum. Nu, domnul secretar? Cale de acces din drumul județean, pe lângă concesiunea existentă. Este. Dacă mi-aduc eu bine aminte de la ședința trecută, chiar eu am avut o intervenție și am spus că e mai bine ca în cazul când facem dezmembrarea de imobile, terenul, pășuni, indiferent câte pășuni sau zona de la depozitul militar, să încercați să faceți un plan cadastral al împărțirii cumva și să putem discuta între noi și să vedem. Deci să nu mergem pe baza, eu știu, a cerințelor unor potențial beneficiari, ci să încercăm să spunem atenție consilierilor exact o împărțire cadastrală. Și să vedem, domnule, e bine, să punem în 3 bucăți, în 4, în 5, o fabrică, de exemplu, să face, eu știu, pe 2 hectare. N-am o idee. 3 hectare, pe asta a cerut. Adică iar își spun... V-am zis, ghinionul că ne desparte conducta de gaz, că altfel scoteam tot trupul. Bun, dar poate sunt mai mulți doritori și doresc să facă mai multe hale, fabrici sau și doresc că e pe raza comunei Trivești. discutăm dezmembrare. Când discutăm scoaterea sau concesionarea, discutăm conform. În baza cererilor care se prezintă. Unul vrea să facă avicola. Nu, exact asta spunea că la împărțirea asta cadastrală, domnule, avem un bun cu, nu știu, 10, 20, 50 de hectare, cât avem. Domnule, împărțim în niște chenare acolo și le facem. Acum, de exemplu, avem un lot de 8 hectare, unul de 3, unul de... Așa, unul de 10. Da, dar de exemplu aia de 10 putea să facă 3 de 3. Asta spun că era bine să facem și asta ca regulă acum. Dom'le, facem o discuție între noi și vedem, dom'le, împărțim pentru un beneficiar, eu știu, cu dedicații, sau facem egalitate și vedem ce... Exact asta a fost discuția data trecută. Dacă un potențial beneficiar vine, ne prezintă un plan de afaceri și ne spune, domnule, eu aș vrea să iau, să fac o fabrică sau un grajd. Pentru asta mi-ar trebui 3 hectare sau 5. Domnule, vedem acum, exact asta spunea, dar dacă era înainte, că acum deja știm că unul vrea 8, unul vrea 3, unul vrea 10. Vrei, nu vrei? Dar nu mai are acces. Dar parcă o permit să poate greșesc eu, nici va să le mai dat o dată. Dar acum nu
Nu are treabă. Păi are 5 hectare i-am dat. Cum nu i-am dat? Ce mai luăm discuția? Am o discuție pentru la suprafață, la limită să luăm. De exemplu, dacă vrei și Asta e structura de beneficiar, înțelesul tuturor. Deci asta e concesiunea NIPU, concesiunea asta de la drumul județean. Ce-a rămas? Propus, ce-a rămas. Și astea, și astea sunt conduse toate trei. Aparentă, Magistrala României și Cisgaz. Sunt așa. Asta e drumul județean care de acces pe aici. Asta nu se poate face nimic pe linie 20 kV. Drumul Bursuperibil în cale ferată, acces la asta de aici și nici. Altfel nu este altfel. Are care de acces în drumul județean. Regulă sau? Așa. 47 ori 2. 44. Altfel nu s-o fac. 8467. Bine ei au venit cu propunerile astea ca linia 20 kV, stația de gaz între cale ferată și pășunea noastră. Au nevoie de gaz. Sau care vor să facă silozurile astea de uscare cereale. Magistrala mare presiune. Poftim? Magistrala de înaltă presiune. Aici Are stația. Din impresiune, are aia de la acolo. 10.507. Bun, dar vor mult gaz, nu-i ajută gazul. 72. Bun, asta noi discutăm acum exact realitatea și dacă sunt cereri pentru concesiunea asta, că nu știm ce se întâmplă până mâine. Ați văzut, luni dimineață și venit ordonanță de guvern, pășunea de la Sotrăgești a trecut în domeniul stat. Fără să trebuie nimic. La fel și Carlo Hazard, care se exploatează pentru un loc din drumul, 40 de hectare. Nu se știe și Moldova se ia acolo gropul de frumos o dă înapoi, pune pământul și... se excavează până la 2 metri și pune niște pământ. Apoi, dar nu mai este pământ. Care este beneficiul primăriei și a Consiliului Local? Nu am spus. Și a fermierul care lucrează. Nu, treaba este doar că o dată la suprafață după aia, înapoi. Beneficiul este eu. Beneficiul nostru, că dă înapoi, cu ea înapoi, ăsta dacă o ia, îi dă ceva. Beneficiul o să avem autostrada pe lângă noi. Deci noi dacă concesionăm suprafețele astea, primim ceva în bugetul primăriei, dar vine grob de împrumut, nu mai primim. Da. Eu, domnul președinte... Dar cine ți-a spus că doar 2 metri? Cât este balast, dacă este 6 metri, 6 metri sapă și spune stratul de pământ de 20 cm care au fost. Și du-te și ară și discui în râpa aceea. Poate fi poate fi 1 metru, poate fi 2, poate fi 6, depinde. Nu știm. Cât e stratul de... Hotărârea a fost venită vineri acolo pe casă. Vă ce-au făcut pe la Pășunii, pe la Sovrăcești, pe Tarlale, cele de acolo. Niște loc de... În fine, alte discuții? Da, de asta. Îmi permit să pun o întrebare domnului consilier. Spuneți-mi, vă rog, domnul Cezar Muraru, în condiții în care dumneavoastră obiectați la ceea ce noi am propus, ca inițiativă de acordare de procesare de concesiunea terenului pentru obiective economice care să aducă beneficii comunei Trivești. Vă rog să veniți în compensare cu ceea ce propuneți dumneavoastră. N-am înțeles. Compensez cu Dar nici pe asta simplu nu înțelegeți mai complicat. de E simplu. Noi punem ceva pe masă, ca să înțelegeți. Propunerea dezmembrării speță. Propunerea dezmembrării. Noi să nu sunteți de acord. Vă puneți dumneavoastră altceva, dar care să Nu, da. aducă beneficii la... Scuză-mă că vă întrerup, scuzați că vă întrerup. Omul nu a spus că nu e de acord. Omul a spus că ar... Obiectați. Da. Eu de asta am spus. Și acum... Obiectați, eu asta am și spus. Obiectați. Ce variante ar fi pentru loturile astea de pășuni? De exemplu? Cum o vedeți? Variante bună, dar dacă eu, tot- eu nu mă interesează colegii mei, eu știu cum voi vota. La așa proiecte importante care sunt, zic, trebuia să fim informați mai bine decât am fost informați. De exemplu, schița asta, m-am văzut că din colegii noastre o avut-o, știau despre ce Nu, vorba. asta o la primărie. Nu, trebuia să fim și noi informați. Eu nici nu mă interesat cum votează colegii mei, eu știu ce am votat. Trebuia să fim informați așa cum trebuie, adică mai mult decât atât. Bun, acum așa am gândit-o, că n-are cum, că n-are cale Nu, de ați acces. gândit-o bine. Domnul primar, Da, e domnul ok. primar, să-i dăm răspuns, domnule. Dacă domnul consilier este atât de interesat
relativ mult prea spus. Da, eu așa zic și eu. Cum, de luna trecută până acum? Nu de luna trecută, tematica De am luna avut-o. trecută am discutat. Spune de tematica, de tematica... Tematica a fost dată ieri. Luni seara nu era. Hai să nu mai lungim. Alte discuții în afară. Da, dacă dați voi numai să răspundă domnul consilier Sava. Deci eu să fi fost în loc, aș fi făcut, domnule, avem suprafață, mai zic o dată, am un total pe care încerc să-l împart relativ egal, nu se poate egal. Dar în niciun caz, domnule, împart o bucată de 10 hectare, mai dau la 1,8, încă una de 3. Încerc să fac niște loturi relativ apropiate, încât să nu poată să fie discuții, că de ce dau la 1,10, de ce dau 1. Că astea sunt făcute, împărțite în urma cererilor adresate. Dacă omul a cerut 10 hectare, eu îi dau 3, Domnul Sava, nu putem să spunem că în urma cererilor făcute, pentru că acum nu, dați-mi voie să spun până acasă. Deci noi nu avem voie să știm deja cine va participa, pentru că poate să participe, da, dar poate să participe oricine și dacă vine altcineva și ia, ce face? Pentru ce a fost? Adică eu împart terenul pentru cineva care are cerere depusă și o să iei altcineva. Pentru că la licitație are de participe oricine. Da? La licitație poate îngrădi dreptul de a participa cuiva? Asta spun că doar că dacă făceam o lobizare cât de cât... Dar întotdeauna un procedeu trebuie să aibă inițiere. Inițierea este prima dată depunerea unui cerere. În urma depunerii unui cerere, fac chestia asta. Dezmembrare, scoatere la licitații, propunere, dar și proprietatea la asta. Omul a făcut pe 10 hectare, dau un exemplu. La fel cum și-a luat-o făcut pe 3 hectare. Dacă a făcut pentru alea 10 hectare când scoate la licitații, poate fi în 10 ani. Asta e. Dar eu inițial aveam, nu m-am dus eu să spun, băi, nu de 10 hectare cuiva. Nu puteam să nimeresc 3 din 3 cu 10, cu 8 și cu 3. Putea să fie 7, 5 și 4. Și atâta timp cât se derulează licitația Și pune și alt candidat, nu se iese, dar spune, dar se spune la nu știu bani mai mult. Pe mine mă interesează veniturile la bugetul local. Nu mă interesează. Putem să propunem la... Mai este și o singură treabă care trebuie să o menționez și asta. Deocamdată autostrada este în stadiu de execuție, durează, terenurile se spun că au niște valori acum. Cu siguranță după ce se termine autostrada, valorile o să fie altele. Iar valorile ce avem noi, ce o să iasă la licitații la cei care o să participe, cu siguranță peste un an sau doi o să fie niște valori mici față de Cum le explicați celor care doresc să liciteze mai stei un an, 2, 4 ani. Cei 4 ani de acum. Pe urmă. Am stat cu o soție, nu am stat pe 2, țara. 3, 4, Că 5, 6, domnul Dumnezeu spunea, știți foarte bine, trebuie să vorbim nu mai domnul solicit, Ăsta, nu mai spun acum 2 cu numărul 3. A rămas fără fabrică și fără vaci. Adică avem un istorie. Nu vorbim de... Și nu ne-a spus până la capăt acum ce investitori au? Sau cine și-au Vorbim să exprimat? de dezmembrare. Cine au? Așa e Ba întocmirea da, dar nu, să le spune cine au. Și cererile astea au fost citite din Consiliul Local. Le va citi o dată, domnul secretar. Au fost citite cererile din Consiliul Local? Eu le-am citit, domnul Viciu. Hai să mai citim și asta, că nu-i secret și nu ia, să nu faci nimeni niciun secret din el. Unde sunt? Tot în fața dumneavoastră o să prezint cine participă la licitație. Cătălina. Au cumpărat și supraprețul de teren de unde trece autostrada și nu știu cât de bine e așa. Da, Cu expropiere. nu s-a plătit suprafețul teren care se expropriază. S-a cumpărat la bani de nimic și nu s-a plătit. Te-o scos din proprietate, dar de plătit nu plătește nimeni. De 2 nu iei subvenții la apă. nu aveți vreo invitație de la plus. De 2 ani nu iei subvenții la apă. Dar ești proprietar, dar tu banii nu iei luat. Și nu știi când îi iei.
chestiile astea, că nu știm dacă se aprobă. Adică urmează ebalul ori și dezmembrăm de astea. Dacă nu se aprobă, ce rost are să mergem la o judicație să dezmembrăm? Are rost plătit. La fel ca și toate celelalte puncte de pe ordinea de zi. Deocamdată, dacă sunteți de acord, scoatem la licitate. Și tot nu. Urmează toate procedurile care tot dumneavoastră le sunteți de fapt. Dacă toți suntem aici și avem timp, aș întreba terenul la care e concesionat, domnul Negru. El a avut un obiect de activitate atunci când a făcut concesiunea. S-a respectat obiectul? Ce cerea când s-a concesionat lui Negru? Aia nu-i pășuni, în terenul productiv. Era pășune, dar... Iaz nu este. Pentru Iaz, Și avem... pentru amenajare piscicolă cu valorificarea materialului excavat. Păi asta e câți ani avem și... Câți ani? Nici nu e excavat, nici nu e excavat, nici nu făcut nimic deocamdată. Are un an? Asta vreau să spun că intențiile sunt una și realizarea nu la... La fel și dincolo. Din avicola s-a transformat tot în creștere. Tot iaz. În principiu ăsta, domnul primar, înseamnă că Consiliul Comunal trebuia să luăm din nou la el, pentru că o depăși din cauza proiectului și a duratei proiectului, o depăși cu un an. Dar nu a proiectul, în primul rând, că știu și eu despre ce e vorba. În primul rând, de a scoate din circuitul agricol. Era următoarea întrebare, că aveți astea de scoatere din circuitul agricol, trebuie să plătiți și trebuie să sumi foarte mult. Dacă dorește proprietarul sau concesionarul, că nu plătești primărie. Până acum așa ați văzut o plătit concesionarul. Deci, de exemplu, dacă cineva Care și-a dorit pe pășune face o fermă zootehnică, nu trebuie să scoți din circuitul agricol, deci nu te poți să... Aia are altceva. Dacă vrei să faci, în cazul Poenarul Iaz, trebuie să scoți din circuitul agricol. Corect. Și banii Și tăi. atunci, pe banii tăi, te costă undeva la 300 și ceva de milioane pe hectar. Dar cine să plătească? Și, de exemplu, Dan Negru sau ce cum nu știu, și-o plătit. Trebuie să plătești treaba. Acolo era grele neplătite, care nu era supus acestor evenimente. Așa a fost nevoie de plată. Dar Poenarul știu sigur că a plătit treaba asta. De asta o și stat atâta timp până eu... Nu? Cazul tău la obținerea unui aviz. 2 ani. Și atunci și persoana să fie să luăm concesiunea. Putem să supunem la vot? Punctul 2? Sau mai sunt discuții? Pentru dezmembrare, da? Punctul 2. Pentru dezmembrare. Cine este pentru? Cât sunt? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8. Nu, 12. Nu, nu putem, nu este Ah, prezent. ok. 8 atunci. Împotrivă? 6. Abțineri. Celelalte puncte să ne... Celelalte puncte... Eu, domnule, pentru în continuare, să-și spună, să exprime votul fiecare. Punctul 3. Pentru că eu dacă nu trebuie să dau socoteală cetățeanului... Deci aici a fost dezmembrarea. Aici e vorba de concesionari prin licitații Da, publice. dar nu putem trece mai departe pentru că nu am întrunit numărul de voturi necesar. Dezmembrare. Dezmembrarea. Asta, am așteptat să termine domnul vice. Pentru că proiectul de hotărâre privind dezmembrarea nu a întrunit numărul de voturi necesar pentru a fi aprobat, nu putem să supunem în continuare discuții și aprobării celelalte proiecte de hotărâre. Privind întocmirea dosarelor pentru licitații pentru
Las potrive pentru grob din prumos și sunteți mai liniștiți și dormiți mai bine. N-are rost să facem Dar nu facem o discuție. Dacă vrei să dezvolți ceva, nu-ți poate. Nu-ți poate. Lasă așa. fiecare consideră politic și asta. Exact. Deci nu s-au gândit, v-ați gândit absolut tot pe interesul comun. Clar, ca să fie clar. Eu unul n-am fost neapărat împotrivit, doar că n-am fost informat. Și nu pot să ridic așa la comandă ca să-mi spună oricine trebuie să fie stânga dreapta. Păi care nu te spăra pe mine, dar până acum ai ridicat la comandă. Nu am nu. Au fost și voturi diferit față de colegii mei. Nu Nu am nimic împotrivit, eu atât am văzut. Este trebuie justificat din punct de vedere economic, pentru că toată lumea o să vede, mai târziu. Bun. N-ați fost de acord cu dezmembrarea asta. N-ați fost de acord, n-ați fost informați. Doriți să facem altfel dezmembrare, mai multe loturi? Pentru cererile astea de la... Un timp trebuie să dăm și noi un răspuns. Sau nu sunteți de acord cu... Da informarea acum și la ședința viitoare să fii mai bine informat. Numai o secundă. De unde? De unde că dacă sunt proprietăți private și în partea asta alte linia 20 kV și magistrala României de gaz? De unde? Dar poate domnul Muraru nu știe unde este situat terenul. Știți? Desenat la... Bun, aveți o propunere, domnul Muraru, pentru altfel de dezmembrare? Sau pur și simplu nu sunteți de acord cu niciun fel de dezmembrare și nu are rost ca să mergi? Ok. Domnul Bogdan? Spune. Cum? Ok. Nu, ridicat domnul Bogdan. Da. Spuneți, domnul Bogdan. Spune, un minut. Spune. Da, am înțeles. Mai multă comunicare vis-a-vis de probleme de genul ăsta. Și fac alte legături aiurea. Eu nu spun că este așa. Cu siguranță Costel Poenarul stă acolo și are niște avize și niște documentații de face. Nu s-a plătit necont cu tratul străin. Dar omul care trece exact în imaginea drumului de ori poate Poenarul cu 100.000 de mașini, așa primăria nu are nimic și nu... Oricum, da, interpretări sunt permanent și așa, da. Bun. Spuneți că dacă dăm și facem asta, se îmbogățește, nu știu Nu, dar nu spus asta. Cum nu spus că se îmbogățește? Nu, așa percepe lumea. Percepția oamenilor. Corect, asta vreau să întreb. Și acum, lumea, de exemplu, domnul Muratu vinde, are magazin, domnul Muriac are tiruri, tu ai noară, tu ai astea. Voi vă îmbogățiți? Lumea ce zice? Nu, dar ce zice lumea? Lumea oricum vorbește, da. Bun, în fine, ați terminat, domnul Vătcu? Bun, revenim la punctul 2 și mai pun o dată întrebarea asta. Pentru cei ce au fost împotrivă, o vedeți altfel pusă pe hârtie dezmembrarea asta sau pur și simplu nu veți fi și dacă, de exemplu, vine
în ședința următoare cu propunerea de a se, aceste 22 de hectare de a se lotiza în 4, 5, 7 loturi. Tot la fel o să fiți împotrivă. Aveți altă propunere sau pur și simplu, adică la modul mai face sens să vină cu altă propunere de dezmembrare? Dacă aveți o altă propunere, atunci spuneți-o. Dacă spuneți că nu face sens, domnule, că noi nu vom fi de acord niciodată cu dezmembrarea asta, Să dăm un răspuns la cerere. Haideți, vă rog, spuneți. Vă rog, domnul Saba. Da. Haideți, vă rog, domnul Saba. Domnul Chiriac, vorbe de asta o să fie. Deci tu știi foarte clar că nu nici măcar nu s-o scos la licitații, dar lumea știe că s-o vândut. Deci lumea va vorbi indiferent că să vine, nu să vină și nu subiectul ăsta, orice. Și te contrazice chiar dacă tu știi negru pe alb că nu s-a întâmplat. Adică ești în mezul... Deci nu sunt informați? Bun. Haideți ca să trecem la următorul punct. Deci nu aveți niciun fel de propunere pentru dezmembrarea asta? Noi facem treaba propuneri, pentru că tot domnul primar face propuneri. Eu fac propuneri? La ce fac eu propuneri? La cereri? Nu, deci domnul primar, domnul Marian, așa, propune dezmembrarea unui imobil. Eu ce să fac? Eu cât director... Dumneavoastră votați, aprobați. Eu propun. Foarte bine zis cuvânt. Dar cine să facă inițiativă? Propunerilor. Păi asta încerc acum, domnul. Domnilor consilieri, dacă îmi dați voie și mie un minut sau cât pot să mă exprim eu, să zic într-un minut sau mai multe minute. Vă rugăm frumos, domnilor consilieri, dumneavoastră aveți tot dreptul, conform codului administrativ, să întocmiți proiecte de hotărâre și să veniți cu ele, să le susțineți în Consiliul Local, așa cum le gândiți dumneavoastră. În forma, întreba domnul președinte de ședință, să faceți propuneri. Nu știu, puteți să faceți propuneri și acum, dar pentru că nu v-ați gândit acum la o propunere. Deci eu vin și vă reamintesc sau vă fac cunoscut sau cum vreți să o luați în modul legal și prietenesc. Întocmiți proiecte de hotărâre, veniți și anunțați din timp, le punem în discuție în ședința de Consiliul Local și Consiliul Local se va hotărî, se va pronunța. Da sau nu? Așa cum s-a întâmplat cu proiectul de hotărâre privind dezmembrarea. Îmi cer scuze că am intervenit, dar zic că cred că era necesar să intervin. Să nu spunem că domnul primar stabilește. Domnul primar a inițiat un proiect de hotărâre.
dumneavoastră, oricare dintre dumneavoastră, sau grupuri de consilieri, puteți să inițiați 1, 2 sau câte proiecte Alte de forme, hotărâre. alte să veniți cu alte Corect, propuneri. da, cu proiecte de hotărâre. Inițiați proiecte de hotărâre și veniți dumneavoastră cu forma care o gândiți dumneavoastră. Nu este nimic ilegal sau din contra. Și tot la fel să analizeze ca Dar să... cu toate astea, chiar dacă veniți cu alte propuneri, trebuie să țină, adică de exemplu, dacă domnul consilier Cezar acum spune, da domnule, eu aș vrea astea 22 de hectare, propunerea mea ar fi să lotizeze în 6 suprafețe. Da. Ne împiedică acolo un pic și țeava de gaz, adică Și proprietarii stânga-dreapta. și proprietare. Adică, bun, nu se poate face din 10 hectare, de exemplu, dar poate în lotul ăla de 3 hectare o să fie, nu știu, eu știu unde este amplasat terenul, dar nu știu cum se poate lotiza, că nu sunt cadastrist. Dar, mă repet încă o dată, dacă aveți alte propuneri, spuneți, domnul secretar, menționează acolo și în ședința următoare venim cu alte... Acum, dacă nu, întocmiți dumneavoastră încă o dată, repet, dacă nu cer scuze că repet, întocmiți, aveți inițiativă, puteți să fiți inițiatorii oricărui proiect de hotărâre și îl supunem dezbaterii Consiliului Local în ședința următoare. Dar spune-mi un pic, ce oportunități are Consiliul Local și Primăria Trivești cu alte terenuri, cu alte bunuri imobile care pot fi supuse concesionării în vederea dezvoltării unor activități economice, care să aducă profit la bugetul comun. Discuția am avut-o. Domnul, dar răspundeți totuși o chestie, ca să înțeleg și eu. Domnul Chiriac a spus ceva, puteți să lăsați să răspund? E același lucru. Mai adineau nu era de acord cu scoaterea de circuitul agricol. Deci toți fac boaltă pentru pește și fac scoate. Dar eu le știți dumneavoastră, eu iarăși văd că dumneavoastră știți mai mult decât și noi. Și în caietul de sarcini pui motiv. Băi, asta poți să faci și asta poți să faci. Dumneavoastră nu înțeleg principiul. Ca să poată avea discuția asta, primul lucru care este și asta, este să vină cineva cu o cerere, nu. Nu mă vine un consiliu și spune, hai să dezmembrăm la Moldova seacă în 10. Domnul Chiriac, acum noi am propus doar dezmembrarea, nu aprobarea concesiunii pentru Vasilic Gheorghe. Asta e doar dezmembrare. După aia tot noi aprobăm dacă vrem fermă piscicolă sau dacă altul vine cu fermă zootehnic sau altul vine cu... Tot noi aprobăm. Cu o fabrică. Cu o fabrică. Noi suntem în măsură să aprobăm sau să nu aprobăm orice fel de cerere bine. Deci astea, dezmembrarea asta, un pic, da, un pic după ce terminul, dacă ești amabil. Propunerea de dezmembrare s-a făcut în momentul în care cineva a venit cu o cerere. O mai venit încă unul, dar nu înseamnă că terenul ăla noi, ca și Consiliul Local, trebuie să-l dăm lui X că faci tot fermă piscicolă. Că și eu sunt de acord cu ce a spus domnul Muraru, nu de acum tot în Moldova ce sa, că trebuie să facă iazuri. Avem iazuri, destule. Da? Vrem altceva. Nu știu, fabrică, fermă zootehnică, nu știu. Deci acum era vorba doar de dezmembrare, nu apelăm la... Nu face subiectul discuții deja licitații și concesiunii de un anumit investitor. Asta era doar ca dezmembrare. Atât. Și am întrebat dacă nu sunteți de acord cu dezmembrarea în forma asta inițială, care s-a făcut de 8 hectare, 3 hectare, 10. Dacă aveți alte propuneri. Atât. Te rog.
înainte să se facă licitații, noi studiem cererile alea împreună. Nu am dat terenul la fabrici ca să avem pășuni. Acum tot aud în continuare tot de pășuni și pășunile vine Umbrărescu, foarte bine că ia, că ne trebuie, că vrem autostrăzi. Dar vine și îți decopertează pășunile cele și nu mai ai nici oaie, nici pășuni, nici nimic. Nimic. Acum, na. Hai să dăm cu piciorul la tot. Nici nu știu acum ce... Păi nu-și mai au rost, asta am zis. Deci, proiectul numărul 2 nu s-a aprobat, au fost 8 voturi pentru, 6 împotrivă. Deci, nu sunt propuneri pentru altfel de dezmembrare, atunci nu face rost, nu face sens să mai discutăm subiectul 3, 4, 5. Lăsăm oile. Drept pentru care îi lăsăm oile și trecem la punctul 6. Așa se dezvoltă. Proiect de hotărâre privind concesionarea prin licitație publică a suprafeței de 284.923 metri pătrați, teren proprietate privată a Comunei Trifești, situată în intravilanul și extravilanul Comunei Trifești, sat Trifești, județul Neamț. Este vorba despre terenul la postul de depozit, așa cum Este vorba de discuții, scuzați-mă că vă întrerup, care au fost și la ședințele trecute, toată lumea a arătat interes și acum s-a pus pe hârtie. corect. Vreau să spun așa cum a precizat și domnul consilier Cosma Ion mai înainte. Dumneavoastră vă rugăm să vă spuneți părerea cât privește interesul societății care au participat la ședința din decembrie și veniți tot la fel cu propuneri cât privește... Nu e singura. Dacă scoatem la licitații, îl scoatem la licitație ca urmare a cererii societății respective. Deci acolo EAS nu se va face sigur, vă garantez eu. Asta se pot prezenta, mă rog, persoane tot la fel interesate. Deci acolo avem o cerere deocamdată. Eu, unul, o văd foarte viabilă. EAS nu se va face cu siguranță. Au fost oameni aici, au explicat ce intenții au. Acum, dumneavoastră, spuneți ce gândiți vis-a-vis de... Deci, proiect de hotărâre privind concesionarea prin licitație publică. Nu vânzare. Concesionare prin licitație publică. Discuții. Mai avem puncte. Haideți să analizăm punctul 6 și să supunem la vot. nu știu, întreb. Zice, intravilanul și extravilanul Comunei Trifești de depozit, avem și intravilanul. Și zice, se aprobă studiul de oportunitate. Care e studiul de oportunitate? Eu zic masă. Dați-mi un pic cu domnul consilier. Ăla-i. Ce spune acolo, Bogdan? L-a pus pe masă la un moment dat.
groznic în lume. Unde sunt clădiri intravilan și restul extravilan. Trebuie modificat pugul și puzul. Da, unde are domnul Got că nu e intravilan? Ba da. Intravilan, nu? Păi de asta spune aici, Tot ce intravilan înseamnă și extravilan. Da. Da, da, da. Acum nu știu în ce măsură, de cât e intravilan și cât e extravilan din asta. Cred că există o schiță. Probabil cât îți clădiri, nu? Da, vă informez eu. Este intravilan suprafața de 87.950 de metri pătrați și este extravilan suprafața de 196.973 Deci 20 de hectare extra și 8,7 Da. intră. 8,8. Ei, grosul. Cam atâta și îi cu clădirile de acolo tot. Da, asta e control. Teren extravilan în suprafață de 88.737 categoria pășune, identificat prin... Am trecut de astea, am trecut de astea. Am trecut de astea. Hai la subiectele care le-am discutat până, subiectul dinainte. Le-ați aprobat. Care le-ați aprobat. Da. Da, nu e nimic. Păi e următoare. Da, ați să... Vă rog. Pot să vă răspund eu? Domnul Cezar. Notați-mi scris depozit aici, că nu aici. Deci ca să-i răspund domnului ca să dăm la 5, 10, 15, 20 de investitori acolo, ne gândim la puterea financiară a unei entități care să facă infrastructură. Pentru că până la avea 5 locuri, 10, 15, 20, domnul Bogdan știe foarte bine ce înseamnă infrastructură. Nici acum nu am drum și o care de acces să fie, dar asta înseamnă gaz, apă, electricitate și drumuri. Drumurile acum se posibil de când e cu autostrada. Pentru că ieșirile la EU-35 sau legăturile cu aceste drumuri și astea se vor face ori printr-o pasarelă, ori printr-un drum mai lung. Asta înseamnă bani. Și atunci eu vă întreb, care dintre cei potențiali localnici comuni dintre Pești care doresc fi investitori beneficiază de o asemenea capacitate financiară care să rezolve aceste probleme?
Poate nu e aia, poate este alta. Domnul consilier, apropo de cum vedeți dumneavoastră lotizarea asta, vreau să vă întreb, ați fost vreodată în unitate militară? Dumneavoastră? De ce nu mergeți? Ca să vedeți cum se poate lotiza aceea. Da? Am înțeles. S-au crescut cu aia acolo, nu? Ăla a fost primul loc. Bă, da, mă lași vorbesc sau trebuie să-i... Fiecare dată zona cu mine, au crescut doi, dar asta v-a făcut o tăia tot, nu am luat nimic de unitate. Ai făcut? O tăia tot, nu am luat nimic. Și unde a dus apa? Unde a dus? Yes, unde a dus? Unde a dus? Unde s-a să faci pușcării, băi, frate? Puțin rușine. Dacă n-ai tăiat, auzi, că n-ai tăiat, ai furat pădurea. Și-am punem furat pădurea, domnule. Dar de ce nu-i poliția și cu economia? Pentru ce ați făcut dumneavoastră? Nu, dar eu am mandatul tău. Mi-ați făcut reclamații. Eu n-am fost, deja lăsat că vă fac reclamații. Ești bolnav, stai cu mine. Da. Reclamații. Dar e impresia că noi avem timp de reclamații. Hai să ajungem la... Dar pe ea e mai deștept, dar vă că ești... Domnul președinte, pune la pe ordinea de zi, iese, nu iese și mergem mai departe. Vă credeți că stăm tot de batem apa în fiu, să scoatem nu știu ce. Nu e ca să discutăm în Consiliul Local și facem dezbatere. Că dumneavoastră e bătut apa în fiu. Dar de fapt, ce ați participat până acum? Că n-ați avut nici o inițiativă. Ce să mai cere? Da, alte discuții? Că văd că sunt foarte constructive cele care au fost până acum. De acolo nu este, dacă Am spune, înțeles dacă nu este. Trebuie să fie la domnul Asta Gică. pentru Moldova seacă, nu? Trebuie să fie. Trebuie să fie și altul. Uite și altul. Discutați, propuneți, na. Păi noi trebuie să fim mândri că avem niște cereri pe raza Comunei Trivești pentru modernizarea și dezvoltarea comunei, că noi suntem în 1990. Noroc de fondurile europene, cam mai... Și îi mulțumești atât. Că nu ți-o dat. Bun. I-am deschis subiectul ăsta astăzi și în jumătate de an nu iată acolo. Nu se poate, da? Pentru că e vășin. Asta da. Am depus cererea acolo în unitate de militar, la fel. Nu am niciun răspuns. Eu refuzat și vreau să fac ceva. Nu ești refuzat. Ce înțeles că sunteți refuzați? Eu mă mândresc să sunt cereri pentru dezvoltare, dar nu știu cum. Hai să vedem posibilitate. Stăm cu aia acolo degeaba. Nu s-o rezolvat. Un investitor mare, dacă îi dai dealul ăla, nu mai vine. Deci să ia tot platoul de jos și intravilanul să-l dai la cererile astea, în spate nu vine nimeni. Cu siguranță, nici și nu se putea să în unitate să interesat de business, dacă vrei cineva să facă, și aici și teren drept tot. Te rog. Există pentru cei mici, există niște, domnul Bocan, dacă e aici, poate, nu știu, aveți cerere de pus
ședința asta o să vedeți că pleacă. Investitorii care am mai avut. Avem experiență. Iar și-a închis laptopul și mapa, rămâneți voi cu drifeștiul vostru și atât. Și poftiți, sunt comunic, poftiți, vă rog, așa-i cheamă. Dacă 20 sau 60, nu mai e de acolo. Da. Spune, domnul. În suprafață de... Cât? Da. Pentru
înscrisese și domnul Tăminceru. Acum, n-am avem pretenția să fie aprobat, să fie regulat, să fie actul de bun să le primar. Pentru urmare, raportul ăsta nu există, pentru că nu fac regulă. O ilegală. Deci nu e. Știți că nu e prima dată, și-a mai atras atenția chiar celor care trebuie să facă, nu? Nu, nu spun. Și am ce zice că nu poți face regulat pentru că n-ai nicio. Nu e ca să ceva? Nu. Iar raportul... Observații sunteți foarte rapide. Iar pentru o astfel de act normativ de hotărâri, un raport de oportunitate să fie făcut la lumea cu niște valori. Dacă nu există valori. Așa e, raport de oportunitate. În cazul în care depozitul este lăsat așa, are valoarea asta, dacă dezvoltăm, să aducem plus valoare cu altul valoare, se pun așa cu valoarea restată de valori, de niște valori, asta... Și ale trebuie plătite, dar dacă nu s-a propus scoaterea la licitație, nu are rost. Dacă n-ai un raport minim pe masa Consiliului A, singur motiv. Bun, dar trecut discutați, uite ce bine că este o oportunitate așa. Acum nu mai e nici raport, nu mai e nici aia mai. Bun. Vreți părânițarea suprafeței. Foarte frumos. Frate. Uite, lui Bogdan îi concernăm 2 hectare în capătul ăla. Și Bogdanul și unul și Cătălin Chiriac, unde îi depozită cartofi, în mijloc. Și facem asta. Și restul dăm la altul care este. Și vin întrebarea următoare. Ce se întâmplă pe viitor? Vine ăla și Bojoară cu Cătălin, vine și Bogdan are din parte de ferma lui asta cu poate hrăni. Da. Și Cătălin zice, dar vreau să ies și eu. Ăla zice, nu, pare rău, că te-ai luat aici, că te-ai acolo. De altă parte, și știți foarte bine, deci acest fapt în acest modificat de ordonanța de guvern zice așa, competentului se răspunde în termen de 30 de ani. Asta știu eu, spus Bogdan. Atunci când coordonatorul sau șeful instituției constată că eu trebuie prelungit termenul, durează o anchetă mai anunțită, se poate prelungi cu maxim 15 zile. Dacă petentul nu se răspunde, petiția se consideră aprobată. Bun. Asta știm. Dar hai să spun altceva. În urma discuțiilor de anul trecut, noi am considerat oportun situația asta. Să găsim un investitor puternic care să, eu fac calculele și astea, așa, câți bani mi aduce, de exemplu, unul care ia de 8 de hectare și face platformă industrială și astea, da? Și câți bani mi aduce, de exemplu, Cătălin Chiriac, că ești parchează 10 kg. Asta dacă mi arată să fiu de nu Păi nu, dar eu vă întreb logic. Sunteți inginer. Și eu sunt inginer. Adică nu trebuie, nu știu ce să fac calcule rapid, domnul. Și atunci, eu fac calcule pentru Consiliul Local în Trifești, Comuna Trifești, nu fac calcule pentru Chiriac, Buralul sau. Aici e experiența dintre noi. Păi dar spuneți noastră cealaltă, varianta noastră pentru Consiliu. Nu, aveți o variantă pentru Consiliu? Noi am greșit o parte, dumneavoastră. Aveți soluția? Dumnezeu, dați o soluție pe care o dată, că restul gargar aveți. Aveți vreo soluție la ceva? Dar vorbiți soluția, nu gargară. Gargară să nu. Soluție. Soluția a spus-o la trecută? Știi cineva soluția domnului Murat? Dacă ai spus-o la trecută, înseamnă că știi lumea. Eu nu vorbesc la telefon, eu vorbesc singur, eu vorbesc în Consiliul Local, stai cu mine. Domnul președinte, știți soluția din anul trecut al domnului Murat? Nu știu, soluția eu zic să... Nu fiecare propune ce vrea domnul. Păi de-aia mergem, nu mergem. Propunem ceva care are logică și care are... Eu mi-aduc aminte de ședința trecută că cumva toată lumea părea să fie ok cu... Exact același lucru am spus data trecută. Știu că a venit discuția cu Cătălin. Un investitor mare, hai să-i facem un lot mare, domnule, hai că vrei să facă ceva. Dar hai să încercăm, nu numai decât pentru că acum se dau în particulare Cătălin și cu Bogdan. Mi-aduc aminte, scuze-mă un pic. Hai să facem un 10 loturi acolo și pe mine, eu știu, din țară, poate sunt care vor să dezvolte, poate vor să facă ceva. Vă spunea domnul președinte mai devreme că dacă n-ați fost în Italia, acelea 10 loturi pe care le spuneți dumneavoastră, o parte au un teren care trebuie adus la o stare. Doar în față. În afară de faptul că este doar un teren mic în față plată, care poate fi folosit pentru
Și vis-a-vis de domnul Cătălin, nu știu că s-a discutat atunci, se poate ajunge la o soluție, dar vreau să răspund ție, domnul Bogdan. Nu cumva, eu mi-aduc aminte bine, eu mi-aduc aminte de cererea asta. Ha? Nu cu Bogdan, vis-a-vis de așa. Eu mi-aduc aminte că tu ai renunțat la un moment dat la o cerere de concesiune. Da, cam când ai renunțat? No. În decembrie niciun caz, la ședința trecută în niciun caz nu a fost. Dar știu că ai renunțat, așa este, nu? Ok. Nu, ai spus aici la așa, că domnule, am cererea aia, renunțat. Am înțeles. În decembrie niciun caz, ori noiembrie sau octombrie. Bun, gata. Era târziu, gata. Știu că ai argumentat ceva, nu mai știam că e târziu sau, dar știu că ai renunțat la o cerere. Corect, nu? Bun. Ok. Bun. Nu mai contează, ai zis bine că era. Gata, e subiect închis. Da. Bun. Haideți mai sunt o groază de puncte și n-are rost ca să stăm. Deja am discutat 2 puncte în 3 ori. Supunem la vot. Sau mai este de discutat pe... Cine este pentru? 8 și 6 împotrivă. Nu. Împotrivă? Contra. 6 împotrivă. Bun, următorul proiect. Aia care ați auzit că s-a vândut unitatea militară, vă rog să spuneți când s-a. Păi n-am vrut să concesionăm nimic, am fost împotrivit. Să le spuneți la cetățeni. Dacă a zis că știe deja satul. Iar vă rog să-i anunțați. Să spuneți că am vrut să facem concesionare către investitori din satul Mare Măsură. O să facem pentru investitori din sat să vedem un pic potențialul și câți vor înscrie. Vă promit, asta deja în februarie, nu credeți că e prea târziu. Deja în februarie iar, după înștiințări pe acolo, după 30 de zile, iar e de ordinea de zi, unitate militară și o gândim foarte bine. Proiectul, inițiativa proiectului eu o fac. Pune eu și interesul personal și o să vedeți că comună pe ea. Eu și eu 2 hectare. Eu am și eu cereri pentru 2 hectare și am spus atunci că renunț la ea. Pentru un investitor puternic renunț, dar în fine. 7. Proiect de hotărâre privind aprobarea închirierii prin licitație publică a pășunii, proprietate publică a Comunei Trifești, județul Neamț. Consiliul Local al Comunei Trifești, având în vedere prevederile ordonanței de urgență a Guvernului privind organizarea, administrarea și exploatarea paștilor permanente și modificarea legii 18/1991, în temeiul prevederilor dispozițiilor articolelor din codul administrativ, hotărăște. Se aprobă închirierea prin licitație publică a pășunii comunale în suprafață de 170 de
hectare, 170,23 hectare, pășune aparținând domeniului public al comunei, după cum urmează. În Mocnea avem 10 hectare, 10,7 hectare. La Trifești, la fermă, acolo avem 5 hectare 94, în Moldova Seacă 22,56, la Movilă 6 hectare, la Sofrăcești avem 13,5 hectare, la Miron Costin, la Neștiuta 49,30, Iaz Miron Costin 44,49, Coastă Graj Miron Costin 7,60 hectare și la Deal Felești o suprafață de 10,14 hectare. Asta este întreaga suprafață de pășune de care dispune Primăria Trifești la ora actuală. Ni s-au luat, am avut la Mocnea 14 hectare, s-au luat, zicem noi, în jur de 4 hectare, dacă nu o fi o suprafață mai mare acum cu lucrările la autostradă. Avem concesionat în Moldova Seacă, avem 3 hectare la societatea care au concesionat pentru Iaz și 5 hectare la societatea agricolă a lui Vasilică pentru ferma din ovine. La Sofrăcești, tot la fel, este act normativ, 5 hectare pentru organizare de șantier pentru autostradă. Celelalte nu s-au modificat, am scăzut astea, am zis încă o dată, aproximativ, e posibil să fie chiar mai mare suprafața în Mocnea, pentru că fac lucrări acolo, dar noi am pus aproximativ, da? Următorul articol, se aprobă prețul de pornire a licitației pentru închiriarea pășunei, care este de 356 de lei pe hectar pe an. Neplata chiriei până la încheierea anului calendarist se conduce la rezilierea contractului. La licitația de atribuire a suprafeței de pășune de pe raza comunei pot participa persoane fizice și juridice care au domiciliu pe raza administrativ-teritorială al comunei și care au înscrise animale în Registrul Național al Exploatației. Următorul articol, în urma licitației se va încheia contractul cu persoane fizice și juridice pentru un singur lot de pășune, iar în cazul rămânerii neadjudecate a unor loturi de pășune, la licitația următoare pot participa și persoane fizice și juridice care au încheiat deja un contract din prima licitație. Articolul următor, nu pot participa la licitații persoane fizice și juridice a căror contracte de închiriere anterioare au fost reziliate ca urmare a nerespectării clauzelor contractuale. Crescătorii de animale, persoane fizice și juridice care participă la licitație, vor depune documentație pentru atribuirea suprafețelor de pășune descrise la articolul 1, în termenul care va fi specificat în anunțul privind licitația. Că noi trebuie să anunțăm licitația, exact cum se procedează pentru o licitație. Documentație pentru atribuirea suprafețelor de pășune. Trebuie să cuprindă în anexa 1 de la Ordinul 541 din 2009 următoare. Persoane fizice, copii buletin sau carte de identitate, copia cardului de exploatație din Registrul Național al Exploatațiilor, adeverință de la medicul veterinar cu animale pe care le deține. Pentru persoane juridice sau asociate, că pot să fie și societăți, două sau mai multe societăți asociate, le sunt necesare următoarele documente. Copii după statut, copii după certificatul unic de înregistrare, copie a cardului de exploatație din Registrul Național al Exploatațiilor, lista cu copii de pe cardul de exploatație din Registrul Național al Exploatațiilor și membrilor asociați, în cazul membrilor asociați. Copii de pe certificatul de înscriere în Registrul Asociațiilor și Fundațiilor după caz. Adeverință de la medicul veterinar cu animale pe care le deține, exact ca și persoanele fizice. La următorul articol, dacă o să aprobați, și vă rugăm să aprobați că trebuie să dăm pășunea, o să întocmim caietul de sarcini, că nu l-am întocmit, deci vă informez că nu l-am întocmit, da? Că e posibil să nu aprobați dumneavoastră, dar trebuie să, eu zic că trebuie să aprobăm, pentru că pășunea trebuie să o dăm la crescătorii de animale.
să întocmești caietul de sarcini, fișa de date a procedurii pentru organizarea licitației pentru pășunea comunală. Comisia de licitații va fi desemnată prin dispoziția primarului. Primarul, viceprimarul, compartimentul, registru agricol și contabilitate au obligația să ducă la îndeplinire prevederile prezentei hotărâri. Și subsemnatul am obligația să o comunic, să o transmit autorităților și persoanelor interesate. Vă mulțumesc. Discuții? Vă rog, domnul Morar. Deci, haideți să citim încă o dată. În urma licitației se va încheia contractul cu persoane fizice sau juridice, și juridici sau așa, pentru un singur lot de pășune. Asta spun, că nu poți un singur lot să dai la toate persoane juridice și fizice care îi câștigă. Un singur lot la o persoană, nu mai multe loturi. Deci depinde cum le vedeți dumneavoastră. Depinde cum le vedeți dumneavoastră. E o formulare ambiguă. Dacă e după ce scrie, nu poți da decât un lot la toți care vin. Nu. Cât e un lot, da. Eu ne zic, eu nu citesc. Nu mai citesc, domnule consilier. Nu mai citesc. Alte discuții? Eu cred că rezultă, îmi dați voi? Da, vă rog. Cred că rezultă din articolul ăsta faptul că un participant la licitație nu poate să participe, la prima licitație, nu poate să participe la mai multe loturi. Deci asta vreau să... Adică, concret, așa rezultă din ăsta. Și am spus că la următoarea licitație pot participa și persoane care, la următoarea, dacă rămân nerepartizate, pot participa și persoane care au participat la prima licitație și li s-a atribuit un lot. Da, modificăm, nicio problemă. Cum spuneți dumneavoastră. Deci dumneavoastră ziceți... Dar nu, așa rezultă de aici că se dă un lot la toți participanții? Așa rezultă? Da, bun, mulțumesc. Alte discuții? Da. Supunem la vot. Cine este pentru? Împotriva, abținere, unanimitate. Punctul 8. Proiect de hotărâre privind aprobarea transmiterii în proprietatea publică a statului și în administrarea Companiei Naționale de Administrare a Infrastructurii Rutiere S.A. a unor suprafețe de teren aflate în proprietatea publică și administrarea Consiliului Local Trifești, județul Neamț. Da. În temeiul prevederilor codului administrativ, nu mai citesc tot așa, se aprobă transmiterea în proprietate publică a statului și administrarea Companiei Naționale de Administrare a Infrastructurii Rutiere S.A. a suprafeței totale de 54.970 metri pătrați teren, aflat în proprietatea publică și administrarea Consiliului Local,
conform adresei, numărul a CNAI. Și vă dau citirii care sunt suprafețele pentru Comuna Trifești. Pentru Comuna Trifești avem așa. O suprafață în extrabilan, de pășune de 44.703 metri pătrați. În intrabilan, tot pășune, o suprafață de 1.828 de metri pătrați. Avem un drum în suprafață de 2.767 de metri pătrați. În extrabilan. Tot în extrabilan, un alt drum în suprafață de 178.172 de metri pătrați. Următorul drum, tot din extrabilan, 1.828. Și ape stătătoare în extrabilan, suprafața de 2.767 metri pătrați. Curs construcții, o suprafață de 24 de metri pătrați. Curs construcție este un stâlp care este înregistrat și intabulat de EON, așa ca și curs construcție, așa e sunt scris, știți, și vă și suprafața 24 de metri pătrați, categoria curs construcție. Astea sunt... Cât e în total, domnul primar? Totalul este de 54.970 metri pătrați. 6 hectare. Aproape. Deocamdată. Discuții? Ne împotrivim? Cine este pentru? Da, dacă îmi dați voie, dacă îmi dați voie, îmi cer scuze. Zice, dacă în termen de 15 zile la primirea prezentei Consiliul Local nu se pronunță, trece de drept și automat în proprietatea statului și administrarea CNAI. Scrie tot în altă. Vă garantez eu că o să mai fie suprafețe. Cine este pentru? 5 hectare doar la Sofrăgești. Împotrivă? Abțineri? Unanimitate. Acum nu înțeleg, 44 de hectare de pășunează de domnul secretar? Nu. 4 hectare. 4 hectare. 40 de Că 5 mii. hectare e de toate. De tot. 4 La hectare. 5 hectare doar la Sofrăgești. Da. Și Mocnem a luat-o? Păi nu, eu am auzit undeva 44 de mii. Nu. Și facem... Ascultă-mă. Și-o luat în cazacul, cine copertează la fermieri care lucrează, n-ai treabă, aia e altceva. Acolo e 40 și ceva, de 40 de hectare. Unii ai și tu, dacă nu cumva și Ion și Panchea și nu știu care. Da. Teren particular. Ala, Nu vorbim da, doar da. teren din administrarea domeniului public. Da. Bun. Adevărul că ești mare inginer sau om din mare. Trecem mai departe. Punctul 9. Nu fie că la TPN știi să găsesc. Dacă ați face ceva ce am făcut eu cu un asta, e greu. Spun eu. Și nu-i de-am descurat, în niciun caz. Mai ai de vândut multe banane în casa lui. Spun eu. Îi spun eu, lasă afirmații și astea, dacă tu ești inginer, să nu facem în inginerii, dacă vrei. Hai să vedem ce știi. Da. Hai să trecem la următorul punct. Domnul președinte, dacă faci afirmații de genul ăsta, trebuie să-i răspund. Vă rog, asta îl lăsăm la ultimul punct. La ultimul om. Proiect de hotărâre privind aderarea Comunei Trifești, județul Neamț, la Asociația Regională a Serviciilor de Apă Canal Iași-Arsacis. În temeiul prevederilor codului administrativ, hotărăște articolul 1, se aprobă aderarea Comunei Trifești, județul Neamț, prin Consiliul Local, la Asociația Regională a Serviciilor de Apă Canal Iași-Arsacis, cu sediul strada Mihai Constăchescu din Iași. Așa înregistrat la Registrul Asociațiilor și Fundațiilor Judecătoria Iași, la poziția 84A din 2005, având cifră
La articolul 2 se aprobă actul constitutiv și statutul Asociației Regionale a Serviciilor de Apă, Canal Iași Arsaces, revizuite în anul 2021 cu modificări și completări ulterioare prin actele adiționale la actul constitutiv și actele adiționale la statut, anexe la prezenta hotărâre care fac parte integrantă din aceasta. Am și actele constitutive care dorește, vei poate consulta, nu nicio problemă. Se desemnează reprezentant al Comunei în adunarea generală a Asociației Arsaces, domnul Lupu Dan Marian, primarul Comunei. La următorul articol se desemnează în calitate de înlocuitori ai reprezentantului Comunei Trifești în adunarea generală a următoarelor persoane: Sava Cezar, viceprimar, Mitrea Nicușor Mădălin, consilier juridic. Compartimentele de specialitate din cadrul aparatului de specialitate al primarului vor duce la îndeplinire prevederile prezente hotărâri dacă proiectul de hotărâre va fi adoptat de către dumneavoastră și subsemnatul în obligația să înaintez autorităților și persoanelor interesate. Vă mulțumesc. Da, vă rugăm discuții cu ei și domnul președinte. Dar știți foarte bine problemele care sunt la Apasel. Este aproape. Dacă și la Apasel și vezi, romanul, dacă aduce apa vitală, roman, tot conductele alea sparte sunt. Tot e ceea ce spune. Exact aceeași treabă. Deosebire de Apasel, apa vitală, de ceea ce se aude și ceea ce se vede și din informații și asta, apa vitală are un capital foarte mult pentru a face investiții. Ceea ce apa vitală nu dovedește. Și profesioniști. Dacă ai ști că acum, prin natura lucrurilor, Apasel cu ea foarte din așa. Și întâlnesc și cunosc destui oameni care lucrează în Apasel acolo și vreau să spun că, din punct de vedere calitativ, oamenii care au rămas în Apasel sunt inferiori. Deci care pentru că mare parte, mare parte din cei buni de la Apasel, având în vedere salarizarea și-au plecat. Și-au rămas iubei de românești. Da? Nu poți să aduci o căruță de aici lucruri să dai tu la investiuni o Dar cum să aducem Apasel dacă Romanul renunță la Apasel și aducem noi? Unea de pe stradă, care este de sucie și este de instalator. Da, noi trebuie în primul rând să aderăm Comuna Trifești la asociație, ca să ne poată primi. Și când vorbiți de apa vital, se vine la Săbăvani. Nu vă gândiți la Iași, e la noi. Și toate comunele, și Dolge, și toate comunele din jurul Romanului sunt la apă vital. Nu. Care au apă. Care au avut norocul și au apă. Și au făcut un proiect. Vă rog. Branșări, mentenanță. Întrebarea este, până când trece garanția, respectivul garanție, reparație și Sigur, 5 ani. Atunci, ce rost are să facem noi aderare la ASACIS, dacă garanția le face Carviul? Și branșările cine le face? Și branșările și celelalte lucrări de extindere, cine le face, domnul ăla? Ai bani, mă, da? Vii mă, cu bani de acasă? Trebuie să faceți mișto. Nu, dar dacă faci mișto și cu integrări în Piticub, ce vrei să răspuns să-ți dau? Dacă nu analizezi măcar, dacă aici ești inginer, nu presupune numai datul la Arsace să vină cineva 5 ani de zile să monitorizeze apometrii. Aici e diferența din inginerie. Ți-am zis, de la pus becul la fi inginer în teren, e distanță mare. Dacă vorbești numai la telefon,
vorba de branșări în primul și în primul rând. Branșament și extindere. Și extindere. Extindere care se fac pe banii apa vitală. Ceea ce pentru oameni e fantastic de bun, da? Ceea ce pentru USR e bun. Dar de fapt votați cum vreți, că voi știți exact ce e ce cum. Hai, sigur, cum e simțirea ta. Nu e treaba ta numai pe politică. Ți-am zis, dacă vii cu soluții, vii. Nu, acum întrebare de ce că ai ești inginer. Nu e așa greu. S-o mai discutat și în alte ședințe. Chiar nu ții minte la o ședință la alta? Domnul președinte, Da. eu nu cred că noi trebuie să venim aici în Consiliul să ne jignim unitații, să ne fie Nu, da. o întrebare. Când mă face rezici, rezici. Eu nu sunt la nivelul Da, hai să vorbim. să dea cineva peste nas. Păi, dar ce ne spui tu de colegul dumneata de opoziție? Da, eu nu cred că suntem aici chemați ca cineva să ne E bine că ai vorbit și cu Steliu, în sfârșit. Într-o ședință întreagă, e bine că ai vorbit. Da, nu sunt la nivelul dumneavoastră. Haideți să vorbim pe subiect și să nu... E așa? Dar poate cineva nu știe, nu se pricepe în domeniul Și atunci ce respectiv. să facă? A fost discuția Da. Dacă Ce mai am văzut? a fost discuția asta, de ce alegem apa vitală? Dar nu, eu nu contest apa vitală. Contest problema că eu la un moment dat mă pricep într-un domeniu și pun o întrebare și cer un răspuns. Nu trebuie Da. cineva să mă jignească pentru că nu mă pricep. Nu, dar nu știu dacă... Eu nu cred că Dar toți de aici întrebarea mă nu a pricep fost în toate discuție. domenii. Da. Prin discuții și astea. Deja ați început cu politica și deveneai supărător. Domnul Bogdan, hai acolo, ce vorbim consilierul. Domnul Dacă Sal. când primesc Domnul, chestia cu nesimțitul, nu pot să nu-i răspund. domnul Sal. Gata. Hai să oprim. Bun. Mai sunt discuții? Cine este pentru? Aderarea comunei la SACES. Împotrivă? Unanimitate. Dar nu, Bun, hai să... domn consilier. Domn consilier, hai te rog. Punctul 10. Proiect de hotărâre privind aprobarea rețelei școlare la nivelul unităților de învățământ din Comuna Trifești, județul Neamț, pentru anul școlar 2024-2025. Domnul secretar. Se aprobă rețeaua școlară la nivelul unităților de învățământ din Comuna Trifești pentru anul școlar 2024 în următoarea formă. Școala gimnazială Comuna Trifești cu nivel de școlarizare preșcolar, primar și gimnazial. Pe strada Primăverii, numărul 15, școala de la Trifești, cu datele de contact. Următoarea școala gimnazială Comuna Trifești 2, Sofăcește, doar cu nivel de școlarizare preșcolar și primar. Este pe strada cu adresa la strada Bisericii, satul Trifești. La Miron Costin, școala gimnazială Miron Costin, cu nivel de școlarizare preșcolar, primar și gimnazial, pe strada Gloriei numărul 10, și cealaltă unitate de învățământ de la Brănișteni, cum îi spunem noi, pentru nivel de școlarizare preșcolar și primar, pe strada Brănișteni, adresa strada Brănișteni numărul 23. Avem avizul de la Inspectoratul Școlar pentru ce v-am prezentat eu acum. Asta este rețeaua școlară pentru anul școlar 2024-2025. Vă mulțumesc. Întrebări? bine au rămas. Îi pusem o întrebare, numărul de elevi scad, încă a rămas structurile școalei. Apropo de chestia asta, ați văzut proiectul ăla cu modernizarea școlilor din Trifești, au venit deja și ultimele materiale. Cred că avem o săptămână de din tiruri, au venit tot mobiliarul la fiecare clasă modern. Asta înseamnă pupitru și scaun la fiecare elev, catedre,
dulapuri, table inteligente, tot ce înseamnă calculatoare, imprimante, da? Videoproiectoare, da, au venit. Vă rog. Asta ne dorim și ca și condiții, eu zic că sunt destul de corect. Ne apropiem încet de ciugut și digitalizare și... Nu, să știți că era foarte învechit mobilierul, chiar a fost un lucru bun care noi nu ne permiteam de pe bugetul local. Alte discuții? Cine este pentru? Împotrivă? Cine? Unanimitate. Ultimul punct, întrebări, interpelări, răspunsuri. Nici nu vrea răspuns, nu vrea bun. Da. Da. Supunem procesul verbal de luna trecută. Cine este pentru? Împotriva, abțineri, unanimitate. Eu mulțumesc.